Hai să ne împăcăm, e timpul când se schimbă Dezbatere pe inima are timp de fierbere mai mult sau mai puțin. Nu este important acest lucru. Odată date prin mașină de miel. Vă salut, prietenii mei gurmanzi! Astăzi vă prezint rețeta definitivă de drop de miel. Fără prapore, pentru că n-am găsit prapore. Haideți să vedeți ingredientele cum le folosesc eu. Urmăriți-vă cu atenție, vă dau toate micile detalii ca să vă iasă un drop excelent la voi acasă. Începem rețeta. Haideți să prezentăm ingredientele. Prima dată verdeața. Mielul vrea să mănânce verde. Avem ceapă verde. Vedeți? Ceapa mea este mare. I-am tăiat partea asta și am lăsat-o așa. Încet. Usturoi. Uitați ce usturoi verde, ce frumusețe. Usturoi. O să vă las eu cantitățile scrise sub acest video. Și o mână pătrunjel și mărar. Dacă este nevoie, mai adăugăm. Continui. Cu măruntaile de miel. Ficatul. Am 900 de grame de ficat. L-am spălat, l-am curățat, l-am ținut în apă cu sare. În apă rece cu sare l-am ținut înainte și pe el și pe celelalte. Haideți să vă spun cantitatea. Am 900 de grame de ficat și aici am plămâni, o inimă, rinichi și, foarte important, dă un gust foarte bun, puțină carne de miel tocată. Împreună au 900 de grame. În total 1,8 kg. Eu am pregătit 5. Dacă este nevoie mai adăugăm. Înăuntru nu o să punem ouă fierte, deoarece acest drop îl servim la masa de Paște, unde avem ouă roșii de toate. Nu trebuie să ne mai umplem cu ouă doar înăuntru. Și puțin unt, ulei, o să vedeți cum le folosesc. Și aici pentru fiert, 2 foi de dafin, puțin cimbru și boabe de piper. Haideți să vedeți. Am pus apa la fiert cu sare. Între timp ce începe să fiarbă, că este foarte important să fie fiartă, eu continui. Ce vreau să vă arăt, rinichi, dacă vreți să-i folosiți, dacă nu, au o poșghiță, îi curățați foarte bine înăuntru pe afară, i-am spălat, i-am ținut un pic în apă cu sare și un pic de oțet, să ieșea din miros. Bun, cu astea spuse, încep să mai tai ficatul. O să vă explic cum procedez. Puteți să le căliți sau să le fierbeți. Rețeta tradițională se face cu ele fierte, eu o să le fac fierte, doar cu o parte din ficat și carnea o să le prăjesc. Imediat o să vă arăt. Haideți, eu le tai în bucăți mai mici, le curăț dacă mai rămân vene, pieliți, tot ce găsiți, le scoateți, da? Le curățați bine. Imediat apa începe să fiarbă, aici, jumătate din ficat, eu l-am tăiat mărunt, o să-l prăjesc împreună cu carnea să-și lase un pic de gust și de îngrăsime. Și aici uitați cum le-am tăiat pentru fiert. Nu trebuie să le tăiem prea mărunte. Și acum când apa începe să fiarbă, aici, îi pun 2 foi de dafin, puțin cimbru și boabe de piper. Sare, am pus o linguriță de sare și îi punem puțin oțet, ce oțet am eu, de struguri. Puteți să-i puneți de mere, de ce vreți. Bun, îl las și începe să fiarbă. În apa fiartă îi adăugăm prima dată, eu îi adaug inima. Ce vreau să vă spun, nu o să le fierbem 40-50 de minute, că nu au nevoie, le uscăm de tot. Le oprim puțin, 15 minute aproximativ, apoi le dăm prin mașina de tocat și o să vedeți cum procedez. Bun, îi adăugăm între timp ce măruntaile stau la fiert, eu încep să tai celelalte verdețuri. Haideți să începem cu pătrunjelul și cu mărarul și le tăiem pe toate în bucățele mărunte, da? Haideți. Vedeți ce drop frumos mâncăm azi. Bun. Am tăiat pătrunjelul, acum continuăm și tăiem și mărarul. Așa un pic să tăiem. Am tăiat și mărarul, eu am mai adăugat puțin mărar. Îmi place mărarul să fie puțin mai mult decât pătrunjelul. Haideți să vă spun, un sfat ce vă pot da, eu nu l-am făcut. Plămânul puteți să-l fierbe separat, deoarece lasă multă spumă. Multă spumă, dar eu cum o să le fierb foarte puțin, le iau spuma. Haideți să vedeți, ceapa, eu o să separ partea albă, vedeți, aproximativ așa, partea albă de cea verde și pe cea albă, atât la ceapă cât la usturoi, o să le călesc. Haideți. Aici am partea verde și aici partea albă pe care o să o călesc. Și cum o să le dau prin mașină, nu contează cât de mari le tăiem. Eu împreună cu măruntaile o să le dau prin mașina de tocat. Bun. Doar că partea verde nu o să o călesc. Continui și cu usturoiul la fel. O să procedez. Partea albă o să o călim. Iar partea verde o dăm direct prin mașină necălită. Așa. Bun. Uite, le călesc și pe astea așa. Partea asta le călim să-și lase puțin gust în ulei. Gata. Eu le-am lăsat aici la fiert exact 15 minute. Nu au nevoie de mai mult, deoarece noi o să le dăm prin mașina de tocat
și o să le introducem și la cuptor. Și astfel drobul nostru o să fie mult mai gustos și nu o să-l uscăm, nu o să fie uscat. Haideți să vedem. Continuăm. Avem aici, le lăsăm într-o parte să se răcească. Și trecem la pasul numărul 2, să ceva ce le prăjim. La început avem nevoie de piper negru. Eu aici folosesc unt. Vă recomand pentru un gust cât mai bun să folosiți unt și puțin ulei. Astfel nu se arde untul. Acum când uleiul s-a încins, prima dată îi adăugăm carnea de miel. Așa? Peste carne adăugăm puțină sare și puțin piper proaspăt măcinat. Prietenii mei gurmanzi, Abonează-te la seria acasă, dă un like și distribui această rețetă și cu prietenii tăi. Voi puteți să o adaptați la gustul vostru la voi acasă. Pe viitor o să vă promit să fac și o rețetă de drop din carne de pui. Lăsat carnea, tot gustul de carne și l-a lăsat aici și acum o scoatem. Gata, am scos carnea, aici îi mai adăugăm puțin unt, da? Grăsimea să fie din belșug. Unt folosesc, uscatul ca să-l uscăm bine de apă, să nu sară în tavă, că dacă nu sare pe noi, pe pereți, pe peste tot, îl uscăm bine de apă. Și îl punem și pe el la prăjit. Vă recomand să lăsați un pic de ficat să-l prăjiți și împreună cu carnea, astfel combinăm puțin gustul de prăjit cu cele fierte, să vedeți ce drop gustos și bun o să scoatem. Gata, am prăjit și ficăciorul, îl scoatem, îl scot aici peste carne, cum pierdem grăsime mai adăugăm puțin unt și începem să călim ceapa și usturoiul. Opresc. Am călit și ceapa, vedeți cât? Puțin, așa să-și ia culoare, să-și ia gustul de ceapă călită. O dăm la o parte și o lăsăm să se răcească. Cu grăsime, cu tot că avem nevoie de ea. Timp în care eu îmi strâng un pic și îmi pregătesc mașina de tocat cu sita cea mai groasă. Haideți să facem o recapitulare să vedem ce am făcut. Eu aici am spart dintre cele 5 ouă doar 4. De moment o să le batem imediat. Aici avem partea verde de la ceapă și de la usturoi. Nu am călit-o, nu nimic. Pătrunjelul și cumărarul tăiate mărunt. Ceapa, partea albă a cepei călite în unt cu ulei. Carnea și jumătate din ficat, uitați cum sunt și înăuntru să le vedeți, sunt călite, prăjite, iar cele care le-am pus la fiert, fiți atenți ce vreau să vă spun, 10 minute, 12 minute aproximativ, am zis 15, dar n-au ajuns. Aici dezbateri că inima are timp de fierbere mai mult sau mai puțin. Nu este important acest lucru. Odată date prin mașină, când sunt pastă, ele la cuptor se fac în nimic, în jumătate de oră sunt toate făcute la fel, da? Nu le uscați, nu le fierbeți mai mult de 10-15 minute, vă rog eu, nu vă bate joc de alimente. Și acum începem să le trecem prin mașina de tocat. Haideți, eu îmi fac aici, îi dau drumul și începem. Gata că mi-a făcut creierii ciuperci. Ia uitați, grăsimea care mi-a rămas de la carne când am prăjit-o, o adăugăm pe deasupra pe aici, să nu cumva să o pierdeți. Adăugăm pătrunjelul și mărarul aici. Haideți să începem să le amestecăm. Prima dată, eu folosesc doar 4 ouă. Dacă este nevoie mai adăugăm, dar nu trebuie să punem multe de la început. Uitați aici ce culori. Drobul ăsta are viață în el. Adăugăm cele 4 ouă. Sare și piper. Acum este momentul să-i dăm gustul. Puneți fiecare după gustul vostru. Îi pun 2 lingurițe jumătate. O linguriță și jumătate de piper și la sfârșit o să vă spun exact cât am pus. Îmi iau o lingură și încep să le amestec bine. Ce o-ți fi zis? A nebunit Sebi să amestece cu lingura. Cu mâinile bine spălate, cum vă spun de fiecare dată, amestecați drobul vostru. Vedeți? Consider că nu este de ajuns. Se desface prea ușor și îi adaug și al 5-lea ou. Opa! wow, prietenii mei gurmanzi, Ascultați-mă ce vă spun, că aici aveți calitate. Haideți să vă spun ce tavă folosesc. Tavă 30 pe 11 pe 7 măsoară. Ce facem? Aluatul este amestecat. După gustul meu. Aici intervine gustul fiecăruia. Îl dați după gustul vostru. Piperul trebuie să-l simțiți la limbă un pic, să gâdile. Sarea să fie după gust și uitați ce textură aproximativ trebuie să aibă când faceți o piftea. Cum am spus, la orice aluat, la orice, dacă se lipește de mână, probleme. Vedeți, să facă, îl strângeți, să rămână cât de cât închegat. Este închegat, este ok. Rămâne să-l băgăm la cuptor, dar nu ne grăbim. Lăsați-l aici 10-15 minute acoperit, să-și tragă, carnea să-și tragă toate gusturile, de ingrediente, de verdeață, de tot. Și imediat îl punem în tavă și îl băgăm la cuptor. Dacă nu aveți prapure, vedeți, puneți unt și nu folosiți hârtie de copt. De ce? Prapurele este grăsime, dă un gust foarte bun, grăsime de miel. Astfel, dropul își ia grăsimea din untul nostru de aici. Cum nu are prapuri, își ia, dacă pui hârtie de copt, el rămâne mai sec. Iar rămâne sec și ziceți, că mi s-a secat, că e din cauza la fiert, că e din cauza la nu știu ce. N-are fiertul nicio treabă,
toată viața s-a fiert dropul și dacă vreți să-l și prăjiți, să prăjiți toate ingredientele, nu se întâmplă nimic. Așa, nici nu mă mai spăl pe mâini, încep să iau cu mânuța așa și să-l punem în tavă. Aici este foarte important să-l apăsați bine, să nu rămână găuri, să nu rămână aer înăuntru, astfel nu se sfărâmă, nu se rupe. Hai, vedeți voi dacă nu vreți să folosiți mâna cu o lingură. Ce vreau să vă spun? Dacă folosiți o fierte, acum este momentul să-l decorați. Dar vă întreb pe voi, prietenii mei gurmanzi, pe masa de Paște avem ouă roșii, avem ouă înăuntru. De ce trebuie să mai punem și aceste ouă? Într-adevăr, pentru decor arată frumos. Dar noi aici vrem să mâncăm pasta asta din carne, dropul. Nu să mănânc ouă, pentru că într-o felie jumate rămâne ouă. Vă invit să-l probați fără ouă. Uitați, am umplut tava, imediat o să vă arăt cum procedăm și aici am o formă de inimioară pentru torturi. Și mi-a mai rămas o mână de drop aici, ia uitați. Și o să facem un drop în formă de inimioară. Vedeți, eu pun acest ou deoarece nu am prapure. Dacă aveți prapure, nu mai trebuie să mai puneți ou. Și îl torn așa pe deasupra, cât de cât, mă ajut cu o pensulică să-l aranjăm. Așa, punem și la inimioară. Și acum îl introduc în cuptorul preîncălzit la 175 de grade, temperatură de sus și de jos, cu ventilație. Dacă aveți cuptor electric, dacă nu, la cuptorul cu gaz, la o temperatură mijlocie spre mare. Haideți! Facem și inimioara. Ce vreau să vă spun? Eu l-am făcut bombat și de aceea vedeți că are ou un pic mai mult pe margine. Dacă îl faceți drept, o să vă iasă o poșghiță frumoasă de ou peste tot. Acum, foarte important, trebuie să-l lăsăm să răcească de tot, îl băgăm la frigider și când s-a răcit bine, începem să-l tai, că mie îmi place să-l tai în fața voastră să vedeți ce am scos noi aici, prietenii mei gurmanzi. Dați un like până se răcește că mi-e plouă în gură și începem să trecem la momentul cel mai așteptat. Hai să ne împăcăm, e timpul când se schimbă anotimpul. Le-am scos de la frigider. Un miros impresionant. Acum începem să-l scoatem foarte elegant. Elegant. Ia uitați-l ce frumos arată pe dedesubt. Wow. Și îl întorc și începem să-l tăiem. Aici avem inimioara, l-am întors. E un sacrific inimioara. Ia uita-l-ai! Ia uita-l-ai! Încă nu s-a răcit, trebuie să mai stea un pic la frigider, dar eu vreau să vă spun, ca să termin video, că o să trec la momentul cel mai așteptat, prietenii mei gurmanzi. Incredibil, dar adevărat. Iar mâncăm bine. Haideți să vă arăt ceva, vedeți cum a ieșit. L-am tăiat pe jumătate, dar mi-am dat seama că încă nu pot să-l tai, încă mai este călduț. Trebuie să stea la frigider. Îl faceți azi, dacă azi e sâmbătă, îl mâncați mâine duminică. Eu l-am făcut acum 2 ore. Inimioara ați văzut că am putut să o tai, să o mănânc, pentru că s-a răcit repede, era mică. Acest drop, ca să puteți să-l tăiem bine, să fie aspectos, trebuie să lăsați 24 de ore. Lăsați-l la frigider. Eu, ca să termin repede video, vi l-am prezentat voi aici, da? Prietenii mei gurmanzi, să-l mâncați sănătoși. Ați urmărit La Sebi Acasă.